Salutare și bine ați venit la un nou episod. Astăzi vă voi arăta cum să instalați Minecraft. Scrie minecraftmob.org 0.10.5. Așteptăm să încarce, dăm mai jos și eu o instalam pe 0.10.5. Voi puteți să instalați și mai multe pentru că sunt mai multe, dar eu doresc să o instalez pe asta. Așa scriem aici codul ăsta care ne zice aici, pun pauză și revin. Am pus codul, dăm Start Download și așteptăm să se descarce. Eu revin după ce se va descărca și așa s-a instalat. Acum dăm aici unde scrie descărcare finalizată, dăm click. Finalizați acțiune, dau pachet de instalare, doar o dată. O să vă apară surse necunoscute. Trebuie să intrați la setări și să activați acolo la surse necunoscute, pentru că surse necunoscute înseamnă că nu puteți instala decât de pe magazin Play. Atât. Eu am dat acolo, nu mai trebuie să dau și dăm aici. Următor și instalare. Gata. Și cam atât a fost. Sper că v-a plăcut și că v-am ajutat cu acest tutorial. La revedere!